Bine ai venit la emisiunea Be My Ride, varianta Colentina. Salut băieți! Eu sunt Bogdan. Ăsta e Daniel, tigru din Colentina, care taie și lipește evacuări. Ai ajuns pe canalul ăsta pentru că îți plac mașinile, cu siguranță. Și ai și nimerit un clip mai interesant decât celelalte. Azi vrem să păcălim un client. Omul are probleme pe mecanică. Mașina, pe lângă faptul că are probleme pe mecanică, are o grămadă de probleme. Caroseria, jantele sunt zgâriate, e haos pe toate părțile și vrem să facem ceva mega special. Mașina trebuie să stea la noi, teoretic, câteva zile. O să-l păcălim pe om și o să-i spunem: din păcate mai durează piesele, s-a mai întâmplat aia, s-a mai constatat încă o bucșă, în sfârșit. Ce putem să facem ca să ținem mașina mai mult? De ce vrem să o ținem mai mult? O să o punem la punct din punct de vedere mecanic. Mașina o să ajungă la vopsit, fără să știe omul. O să-i schimbăm culoarea, o să-i schimbăm jantele, o să le sablăm, de fapt, întâi și o să le vopsim electrostatic. O să-i recondiționăm și o să-i vopsim electrostatic și etrierii de frână. O să-i facem un detailing la final. Trebuie să-i schimbăm neapărat și folia de pe spate. Ideea e următoarea. Mașina trebuie să fie complet diferită. Omul trebuie să aibă un șoc când o să vadă mașina. Ăsta e planul. De ce facem chestia asta? Omul este un client de-al nostru vechi, cu care ne-am și împrietenit de câțiva ani, cum facem cu toții de altfel, ne facem planuri cu mașina. Hai că o să-i fac, dacă e în timp, îi dau o vopsea. Poate îi fac doar pe o parte, poate îi fac și pe partea cealaltă, poate fac capota și bara, mă mai gândesc. Lasă că fac la anul cel mai bine. În situația asta n-a fost posibil până acum. De la o vreme, de vreo 2-3 ani, a zis: băi, cred că o să-mi schimb mașina. Nu mai merită să investesc în asta, e o mașină veche, e 2006. Chiar nu mai merită să-i fac nimic. Mai bine merg cu ea cât s-o putea, după care o să caut altceva. Dar e o perioadă proastă pentru vândut și cumpărat mașini acum. Așa că aici intervenim noi. O să facem cumva încât mașina asta să fie ca nouă. Trebuie să le mulțumim tuturor celor implicați în proiectul ăsta, pentru că noi singuri nu am fi putut să facem chestia asta. În primul rând le mulțumim celor de la Car Vertical. Car Vertical, dacă n-ați auzit de această aplicație, cu ajutorul ei se pot verifica kilometrii unei mașini SH, se poate verifica dacă a fost furată sau dacă a avut niște incidente nasoale. Vă arată rare și imediat aici despre ce e vorba. În cazul în care cumperi o mașină SH, e mega ok, e un cost destul de mic și e bine să eviți să cumperi o mașină cu multe probleme. Și acum, cred că trebuie să mergem să vedem mașina. Haide! La anul o să găsim o soluție să ajungă la îmbrăcat. O să-l facem, mă gândesc, cu piele normală sus și jos, piele perforată pe laterale și cusătura, n-ar merge cusătura albastră ca la... Trebuie cusătura albastră. Nu ca... Trebuie să vedem, să ne dea o idee și persoana care se ocupe și cred că burduful, se poate și burduful face probabil, nu cu cusătura albastră frumos. Asta o să fie făcut la interior. La sfârșit, probabil o să fie făcut și un detailing. Și cred că trebuie să aruncăm preșurile astea, să schimbăm preșurile, nu? Pus ceva mai frumușel. Într-o primă fază, probabil vor fi făcute niște reparații. Nu știu cât de clar se vede. Aici e înfundată, pe partea asta. Zgârieturi și vopsea sărită, e cam peste tot. E bine. E bine. Sigur vrei să vii și pe partea asta?
buruietă. Aripa asta mi-e... Aici e înfundat. Aripa asta nu mi-e clar dacă mai bine o să se schimbe, poate. Aici Tragul spart. am găsit-o de câteva ore așa. Asta e de băieți buni. Potrivește aici asta mai bine. Da, nu trebuie să cadă totul bine. Mamă, Poate îi faci un poliș la far. un poliș la faruri. Uite și capota e. Uite-te un pic la bar, la prelungire. N-aș vrea să fie rău, dar jantele astea sunt urâte. Da. Bine, sunt stoc. Și mici? Micuțe? Sunt cam micuțe? Adică nu 20, dar Măcar un 18. măcar un 18. Trebuie să găsim niște jante tari. Și etrieri? Adică sunt niște etrieri, E normal, curățați, poate vopsiți, un rost sau ceva. niște Un albastru. Mi-a trebuit cumva și o oglindă, că văd, adică nu, asta nu e lucrare. Asta se întâmplă cu folia după niște ani de zile. Și pentru ce știe el, că a venit mașina la noi, partea mecanică, după cum am zis, dar, exact, trebuie făcută distribuția, troncă-ne ceva, haos pe mașină în momentul ăsta, doar ce am băgat mașina înăuntru câțiva metri și mi-am dat seama că ceva e nasol. Geamul de pe stânga față merge când vrea și mai degrabă începe să meargă când umbli la ușă și o închizi și o deschizi. Și culoarea asta nu prea ne place. Deci vom face așa. Intră pe mâna lui Vălică. Vălică o pune la punct, din punct de vedere mecanic. După care, instant, mâine ajungem cu ea la vopsturie. E ok planul ăsta? Teoretic, da. Perfect. Să o aruncăm pe elevator. Deci plăcuțe nu mai are, De ce îi trebuie? discuri nu mai are. Lui e sudat un șurub, nu cred. Șurubul ăla e sudat de 4 ani de mine, când n-aveați sudură. Și e cădea toba, mai e unul Păi aici. lasă că de atunci tot am mai avut o reparație, dar Ia nu... uite aici. Altă lucrare aici făcută ca mine, ca lumea de mine. N-a avut niciun suport. Ăsta și ăla nu le-a avut deloc. Uite. Mai are ceva acolo? E o de toate. De verificat, Cred spate dreapta. ieri spate, nu? Da. Ia să vedem aici. Deci ulei în cutie curge, ca idee. Deci ulei în cutie nou. Simeringurile de la cutie. E problem pe la eghere ceva. De acolo de acum. Da? Cred că s-a spart vățeava de alimentare cu gaz. Eu zic că stampoanele de sus amândouă, stânga-dreapta. Ce are mașina? Știi că ți-am zis-o de un Opel care a fost în Germania și era să zboare pe autostradă? Și era să facă praf, s-a făcut de parapet și m-am să fac o constatare pentru că serviciul care a umblat la ea n-a recunoscut ce a făcut la ea. Da, dar nu mă țin minte ce problemă a Brigadirul? Cu fuzeta. Că a schimbat rumentul și a spart fuzeta. Ia uite ce are fratele tău aici. Mureați pe drum cu toți. TGR-ul, ca idee, nu mai are șuruburile. De-aia sunt. Clar. Asta era problema. Și trebuie și epurator de gaz de nou. E praf. Calca ambreiajul. Ia turează un pic. Nu, calca ambreiajul și turează-o. Răcitorul de gaze de la EGR cu tot cu țeavă. Ca idee. Deci treaba în felul următor. Vălica tocmai a terminat distribuția, era nefăcută de 8 ani, era musai să fie făcută distribuția, a constatat din păcate că au leșinat toate tampoanele, trebuie să comandate toate tampoanele. Altă chestie e că e o problemă la fuzetă, pare să fie, de fapt nu pare, e destul de sigur, ruptă fuzeta, de acolo se auzea un zgomot nasol și era și periculos, era o chestie periculoasă.
Și oglinda... Aici e ceva fail la oglindă și dacă mașina o să aibă parte de un tratament spa, trebuie înlocuită și asta. Deci acum, pe viteză, pe sfârșit de program, Vălică termină tot ce ține de distribuție și așa, schimbă oglinda, schimbă fuzeta și mâine la vopstorie. Bagă planetara întâi. Așa. Stop. Bagă șurubul de la suport. Vălică o să primească o veste proastă. Trebuie să le punem pe mașină. Ideea e că le punem și ale lui vor fi îmbrăcate frumos țiplă. Și asta trebuie să ajungă pe mașină. S-a schimbat la față un pic. Du-te la poartă, lasă. Păi am ajuns cu mașina la spălătorie pentru că trebuie să vadă și ei ce au de făcut, nu? Arată minunat. Trebuie să vadă cum vine ondulată caroseria și cât e de lucru. De ce am ales pe băieții de la Buggy Speed Car? Sincer, pentru că a ieșit del solul bombă. Culoarea a ieșit senzațional, caroseria a ieșit senzațional și ideea e că sunt destul de nebuni ca să intre cu noi în proiectul ăsta. Cam asta a fost ideea. Calitatea lucrării de la Del Sol și faptul că vor să facă treaba asta împreună cu noi. După ce o terminăm, aici să fie țiplă, direct acolo mergem. El e Boris, de la Buggy Speed Car. Salut, Boris! Salut! El o să ne spună cam ce o să facem azi la mașină și cam ce trebuie făcut, că el știe cel mai bine. Văd că avem o ușă de îndreptat. Au! Capota este de îndreptat, deci lefuit. Bara trebuie reparată, buza aceasta. O să-i facem o pierdere, Gen dintr-o bucată. dintr-o bucată cu tot cu Aha. bara. Văd că e șifonată toată laterala. Da, da. Trebuie scos ăsta și îndreptat, chituit. Acum să-mi spui și de culoare. Eu mă gândeam la albastrul ăla de OPC, care e ceva mai deschis un pic.
Băieții au o grămadă de treabă, le-am adus nenorocirea pe cap. Hai să mergem ca să ne ținem din treabă. Salut, băieți! Pa! Hai să te prind cu mașina adevărat. Deci urmează, deci cum ar fi... Deci cum ar fi checklist-ul, am făcut jumate din partea mecanică, punem aici undeva, jumate din partea mecanică, cred că o treime de fapt. Mașina a ajuns la partea de tinichigerie, vopsitorie și următorul pas e să vedem ce facem cu volanul, nuca, burduful, jantele și alte chestii. Cred că mâine mergem la băieții de la Vivasi Leather să lăsăm volanul și nuca. Uite, ai și tu? Da. Noi trebuie să ducem acum lucrurile astea la băieții de la Vivasi Leather, care sper că sunt niște magicieni. Da, arată excepțional de folosit. Din păcate, treaba asta nu se poate demonta. Nimic de aici. Nu e, adică nu e... Vezi, n-are nicio cusătură. N-au ce să-i facă. Deci asta... Reducțiune. Vedem ce face cu ea. Și aici avem volanul care țiplă, doar că o să gândesc. Să arătăm așa un pic din el. Așa un picuț. Aici și belea, dar o să-l vedeți la sfârșitul ăsta. Altă treabă tare e că am găsit pe net niște jante care ne-au plăcut enorm de Opel. Chiar sunt de Opel, de, cum îi zice Rareș lui Opelul ăsta de aici. Da, e Vauxhall. Pentastar pe 18 sunt astea, doar că n-ar da bine cu mașina, cu culoarea nouă a mașinii, adică negre cu silver, gunmetal. Ceva de gen. Și mai e o treabă, nu știu dacă sunt un pic, Da, adică deci muncite. le facem țiplă? Am vorbit cu băieții de la SRZ, le ducem la făcut, le dă jos migul acum ca să aibă ei viața mai ușoară și cu ocazia asta n-am putut să ne abținem nici eu, nici băiatul din spatele camerei. Le arătăm? Trebuie să ducem și roțile astea de tractor. Astea sunt ale lui Rareș, bineînțeles. Și în sfârșit mi-am găsit și eu niște roți care să-mi placă. Typer EP3. Arată bele pe mașina asta. Clipul ăsta nu e despre asta. Hai să lăsăm abureala pe astea. Interesant e că o să le facem pe astea și o să le facem bombă. Și după care o să mai facem o treabă și trebuie să ne întoarcem la ei cu etrierii când vine mașina de la vopsit. Adică o să fie o nebuneală. Sper doar să nu dureze o lună. Că altfel Tudor a început să mă sune deja, să mă întrebe cum e cu mașina și că căutăm piesele, că durează o grămadă. Ajunge, Iulica. Bă, noroc cu tine și cu mașina asta. Uite, a venit Bogdan să Masa e gata. o șteargă de transpirație. Plecăm cu 16 jante. Să mergem. Hai că e târziu. 3 days later. Nu băgați în seamă haosul de aici. Dar ce avem noi aici? Mai țineți minte cum arătau? Bine, unele chiar sunt țiplă, dacă mă înțelegi ce zic. Partea bună e că ne-au sunat băieții de la Buggy Speedcar. E gata o parte din caroserie. Vopsesc câteva elemente și mergem să vedem și noi pe acolo care-i treaba. Da? Să mergem. Mai avem un picuț și
doamna Centură poate o să ne dea voie să ajungem la băieții de la Boogie Speed, care e haos. Și între timp am vrut să vă zic că a început să ne terorizeze bine, pe mine, în mod special Tudor, proprietarul mașinii. Și mă tot întreabă, bă, când e gata, că mai durează, că aș avea și eu nevoie de mașină. I-am zis că e complicat cu piesele, n-am găsit casete de direcție, caseta de direcție nouă e super mulți bani, merită încercat să vedem dacă o recondiționăm, o să mai dureze un picuț. O să mă înjure când o să vadă treaba asta. Și e complicat să știi că minți, adică nu știu cum să zic, știi? Bă, mă simt prost că te mint de atâta timp, dar abia aștept să-ți văd fața la sfârșit. Și acum abia aștept să-mi văd fața când o să vedem cum arată culoarea de la mașină. Bine, nu de la... Un verde frumos. Nu verdele ăsta deosebit. Și aia trebuie văcută la un moment dat. Să treci. Ce mă, că n-are pic de culoare, uite. Hai, e drăguță culoarea asta. Vine mă, că... Mamă, deci a ieșit bombă culoarea, jur. Nici nu e bun. Bă, o să te punească când vede mașina, n-ai cum. Bă, de bine arată, jur. Tu mai ții minte ce era aici? Da, unde a umblat... Da, nu mai e nimic. Cât de bine arată culoarea, deci n-ai cum. Mamă, cât de oribil arată astea. Las că se rezolvă. plecat. Pa, Ne auzim. salut. Spor la Salut, treabă, Alex. băieți. Salut. Tomorrow. Hai că o sună băieții, gata.
Hai mă, aruncă-te aici și să mergem. Mă bag aici? Da, hai. Rezultatul din punctul nostru de vedere, dar nu și din punctul vostru de vedere, că nu vedeți momentan, e impecabil. Adică culoarea e exact aia pe care ne-am imaginat-o, pentru că OPC-ul, am văzut la OPC-uri și o variantă super spălăcită de culoare. Asta este exact aia care ne place și știu că a fost un chin. Sper că sunteți mulțumiți de E beton. ce putem realiza aici cu o mână de oameni care fac cu pasiune ceva. Și așteptăm rezultatul final. O să vadă toată lumea și voi. Mai aveți încă puțin de așteptat ca să o vedeți cu toate treburile pe mașină, cu geantele noi, cu gume, cu tot ce trebuie. Mulțumim mult, băieți, și ne auzim. Bă, ce supără. Cine te supără? Băiatul ăla de la teleurmă te supără? Bulangiul ăla? Da. E arătă noi. Lasă. În câteva secunde. Băieții, mai așteptați câteva secunde că or să fie gata. Îi lăsăm aici. Facem o magie. Ce s-a întâmplat aici? O fi venit la set cu ăsta? Cu gârpa? B-au ieșit belea. Deci, ăsta e răcitorul, nu? Bogdan? Da? Răcitorul mă? Se va locui cu alt răcitor. Mai bun. Mai fiu. Upgrade. Mai rece. Bogdan. Vezi? Mai trecem pe listă acolo ceva, am impresia. Mă uitam la astea. Nu, până acolo mă uitam la astea, care arată bine, tampoanele de la evacuare. Ideea e că evacuarea pe mașină, tipsul vine prea băgat înăuntru și vine lipit în partea asta aici. Și încerc să mă prind de ce, pentru că alea sunt întregi prinderile și tampoanele astea arată mega bine. Și Dani, l-am rugat frumos. O duci la tine, Dani? Păi da. Intră în operație dincolo, pentru că nu se poate așa, ori iese țiplă, ori nu mai iese țiplă.
Lichidul de frână pentru Vali. Băi, eu zic că a venit. Stai să vedem ce zice Iulica. Iulica, a venit mă lichidul? Da. Beton. Haideți mă să vedeți care e treaba la coastă. Ce să aude aici, mă, ce fac? Hai mă, unii trebuie să și muncească, hai să vedem care e treaba, stai. Aici e zona de modificări la Dani. Hai să vedem în continuare care e treaba. Se mai întâmplă și faze de genul ăsta în serviciu, din păcate. Trebuie să schimbăm garnitura. Ne trebuie garnitura de la Eghere. Vălică, ți-am lăsat lichidul aici. Bun, și voi, dacă activați acum opțiunea de join sau alătură-te în partea asta, puteți să vedeți live-uri, tutoriale și o grămadă de faze amuzante din service. Du-te și adu și pe aia, Aline, da. Deci nu credeam că mai vine și momentul ăsta. Aproape totul e gata. Mai e becul ăsta de marșalier, că l-am observat cu Vălică, dar asta chiar e ultima problemă a mașinii. Roțile. Mergem acum spre Autosoft. Mergem spre Autosoft Titan pentru că s-a deschis o locație nouă, nu e atât de departe de noi și vrem și noi să vedem cum e acolo. Și trebuie neapărat să le mulțumim încă o dată băieților de la Vivasi Leather. Uitați-vă la minunăția asta. Cum arată. Cusătură frumos, elegant, tot ce trebuie. Stai numai puțin. Și mai avem și chestia asta care nu mai știu dacă avem cadre cu cum arăta înainte, dar mai bine să n-avem. Arată senzațional. Și mai e o treabă, o să trebuiască, dacă tot mergem la Autosoft, să facem și geometria pentru că s-a schimbat caseta și dacă mașina merge drept, volanul stă așa. Cât o fi el de frumos, tot trebuie. Am ajuns. Rampa 4 ne-au zis băieții. 4. Asta. Hai să trecem pe aici. Batele să fie. Da. Sau sifon, da? Asta este sifonul. Cât de Luăm, tare. apăsăm. Trebuie să mergem la detailing, ne așteaptă Andrei. Deci suntem pe drumul către... Doamne, suntem pe drumul... Putem sta de vorbă o vreme. Bun, pe această cale trebuie să le mulțumim încă o dată celor de la Car Vertical care au fost alături de noi în acest proiect. Și bineînțeles tuturor nebunilor care s-au asociat cu noi ca acest clip să poată fi făcut. Car Vertical este un site pe care poți introduce seria de șasiu a unei mașini SH și poți verifica dacă a avut kilometri dați înapoi, dacă a fost făcută daună totală de 25 de ori, dacă a fost furată și alte chestii. Folosiți-o dacă vreți să cumpărați o mașină SH în viitorul apropiat, pentru că merită. Acum mi-am dat seama. Părinții lui Tudor stau în zona atelierului de detailing și a spălătoriei unde o să mergem acum. Și cred că ar fi bine să dăm un telefon ca să nu avem vreo surpriză cu treaba asta. Mi-am pus
căștile și hai să-l sun să vedem pe unde e și nu știu, trebuie să băgăm o abureală, ceva. Ce zici, mă? Îți pui aer condiționat? Să-l igienizeze. Unde? La tine sau la ei tăi? Am înțeles. Eram curios ce faci, că am un drum și trec relativ aproape de ai tăi. Și am zis că poate erai pe la ai tăi, am înțeles. Am înțeles. Da. Bine. Hai că te las, că eram în zonă, asta era treaba, da? Bine. Hai. Ne auzim. Bine. Hai, te salut. Pa. Era la el acasă, eu am crezut că era la lui acasă, că dacă era la lui acasă, eram un pic, știi ce zic? Da. Deci am scăpat, avem undă verde către spălătoria lui Andrei. Gata, băieți, am lăsat mașina la spălătoria lui Andrei și acum o să mergem pe jos, că avem cheie de la o mașină, dar în sfârșit, hai Rareș, hai să facem mișcare, Rareș, gata, ajunge cu mașinile. Și ne-am dus, și de ce e gata mașina? Hai mă, ești gata? Un portbagaj, mă, nene. Băi, mare. Dar unde sunt toate... Nu mai sunt. El e Robert, el s-a ocupat de mașină și o să ne zică în câteva secunde ce s-a făcut aici. Deci la exterior s-a dat o ceară lichidă de la Cochemi, după aceea un sealant de la CarPro, tot hibrid, ca să nu stai apa pe mașină. La interior s-a curățat cu Polestar pielea și plasticul, cu Greenstar s-a curățat și cu Karcher s-au curățat mochetele. După aceea s-au aplicat dressing-uri de plastic, de interior, dressing de piele, adică hidratarea pielii, cu Leather Star, tot de la Cochemi. Plasticul exterior s-a hidratat cu Plastar pentru exterior. Păi mulțumim mult de tot, Cu Robert. mare plăcere și... Pentru tot și abia așteptăm să vedem ce față o să facă Tudor când o să vadă, când o să vadă mașina. Mulțumim mult de tot. Cu mare plăcere. Mergem la folie, că trebuie, uite-te un pic. Adică mașina arată țiplă, dar nu putem să, știi ce zic? N-avem cum. Să o ducem așa. Da, de pescari. Zici că e de aia cu bule, cât de ambalezi, știi, să protejeze, de desfaci bulele. Am dus ieri mașina la folie și dacă țineți minte cum arăta haosul ăla de bule, de nebunie, adezivul ăla, Nu mai are. nu mai are. Ai și vopsit-o? Salut! Salut! Am venit să vă arată mai bine. Bă, dă o tură pe lângă mașină un pic. Bă, chiar e mașina ta? Arată bine. E de vânzat? Da? Mă-mi place culoarea. Chiar îmi place. Poți să deschizi și portbagajul pentru riscare? Da? E același portbagaj? Băi, curat. E o diferență. Hai mă, care e? A mea unde e? A mea unde e? Păi nu recunosc nimic, asta e problema. Băi, mașina ta.
Pune pe scaun, cred că nu scaun. Nu, trebuie să vedem ceva. Bă, stai un pic să te ajut. Am o glumiți? Nu e Doamne, Uite la kilometraj. Cât aveai? E bine, am pus și Bă, postul, na, i-am du-te și te la roți, că nu știu dacă ai apucat să vezi ceva. A fost primul lucru pe care l-am... Să crede că nu e lui. Toate actele, uite la seria de caroserie, să nu știi schimbat. Bine, acum am schimbat caroseria cu totul. Doamne, ferește. E al motor, al caroserie. Da, cum? Am avut glumiți? Am una, dar Anglia și... Am făcut recau. Doamne, ferește. Uite, uite aici, stai. Uite. Și revizia ta ultima, că nu-i acolo. Nu e de la altă mașină. Bă, mai vin? Sincer să fiu, nu știu la ce să mă... Caută Ceva care știi tu. Păi nu, planșele. nu, culoare. Uite, era culoare. Culoarea ta, fosta culoare. E ok în talon, tot albastru. Nu, e un pic cam mare șocul cât să mă bucur, adică de bucurat mă bucur, dar e un pic cam mare șocul. Da, adevărul e că e o mică diferență. Este o mică diferență. În primul rând e curată. Bă, au rămas geamurile laterale și parbrizul. Parbrizul mi-am dat seama că este același parbriz. Restul, Deci ați luat parbrizul și l-ați pus pe altă mașină. Da. Și botul albastru l-am schimbat cu Acum- albastru. eu cred că era mai simplu așa. Unde e mașina mea? Bă, uite-te la serie. Ia seria. Păi nu știu. Că Păi talonul știi? e la voi. Uite acolo, în torpedou, ai actele în torpedou. Du-te, mă, de aici. Dacă tot nu cred. Tot nu cred. Mamă, Uite mă, cum unde sunt jante. era lovit ea aici. Doamne, cum sunt jante. Da, știu că era lovit aici. Pe aia și Un un pic. jante OPC acum, ca să fie la... Bă, acum pe bune. Zi ce s-a întâmplat. Bă, sincer, ce n-ai știu cum să te facă o lună jumătate de când e mașina la noi. Bă, sincer, și mie îmi tremură mâinile un pic. Da, Adică încerc să... Uite și tu la seria de caroserie, dar să nu zici că e... Trage-i Vali încă o dată, să uite. Ia mă, să vedem. Nu cred că să-i la serie. Nici nu știu unde scrie seria, ești nebun. Ia mă, ia să vedem. Că nu cred. Dar nu cred că puneați parbrizul pe altă mașină, adică nu cred că merita chestia asta. Pare că nu are, sau are la picior, la în dreapta sau în spate, nu știu, ne-are. Vali. Hai lăsați, hai să ducem la mașina lui Suvada. Am la mașina ta, e gata, dacă nu-ți convine și. Bă, alta n-avem. Uite mă seria acolo. Bine, aia nu e pansonată, dar poți Păi aia nu se poate scoate de acolo. să o vezi dacă vrei. Da, mă, interiorul e același. Uite seria acolo, uite. Doamne, deci sunteți nebuni. pe cuvânt. Bă, oricum mi-era dor de ea, adică chiar dacă e Opel, tot îmi era dor de ea. Deci au făcut asta Ia, dintr-o ia fii bucată, atent, ia. vezi? Ia uite, Acum am păcălit și asta. Mamă, ești nebun. ia fii atent cum arată. Și la fel Ai și ăla de șapte, jos. Avea asta într-o bucăță. Da. A, și fii atent, s-au scos și... Asta s-a făcut-o Dani. Nu știu dacă ți minte cum era Tipsul. Gata, mă? Chietă. E cheia mea? Nu știu dacă mai știi cum Tipsul stătea era toba, dar băgat stătea înăuntru, puțin. se vedea Așa. urât. Stătea, da. Și dârdâia, și troncănea, și îmbolnăcănea. Mama, se vede frumos prin haion. Băi, este foarte mare șocul, sincer să fiu, adică... De-aia mi-este și greu să mă uit ochi în ochi cu voi. Păi cine mai vinde pe asta, mă? Ești nebun, Doamne, ferește. Acum o lună e vrei să vin, tu dă. Hai că dau 1000 de ori pe ea, așa cu mine. Ia mea. Da, uite după ce a recunoscut-o. A recunoscut-o după ceva. Ia-le. Uite, se vede pe farul acum. Vezi că au o nuanță de albastru acolo. Mamă, chiar.
Doamne, deci asta mi-a sărit prima oară în ochi, dar sincer, nu am conștientizat-o. Astea sunt negre. Oh, am uitat ceva. Vopsite, frumos, elegant, uite, ți-a pus de-astea, ne. Le vei sparte pe amândouă. Știu că erau sparte. Bine, și bara era vai de capul ei. Sau... Și bara, și taca idee, când am intrat, Păi, eu am zis, ia uite mă, au pus ăștia altă mașină să dea bine, știi? Și după aia mă uitam să văd unde, credeam că e băgat acolo, după colț. Faceți-mă o poză în fața la mașină să-i trimite la soție să vadă. Nu. Îi dai șocul acasă, Îi dau șoc acasă. Continui și tu cu alt șoc, acum. Deci are culoarea exact. Nu, exact. E culoarea de OPC, da. Și roțile și uite-te și la etrieri. Ia intră Clau înăuntru un pic. Mamă, e și detailing. Uite-te la volan. Anul la... Trebuie acum să-mi stic. Eu râd, știi, dar nu e... E râsul ăla, așa, o fi. Bă, dar nu, ăsta n-are cum să fie altul, adică nu e imposibil. Uite un lucru care acum încep să te luminezi. E imposibil. Ăla era singurul lucru, cred, la exterior care puteai să te iei Da. în momentul ăsta. În momentul ăsta nu e nimic de la exterior la fel. Deci una peste alta, te felicit, să se plângi sănătos. mulțumesc din suflet. Sper să fii fericit. Tuturor. Dacă nu, îmi spui să-ți dau 1000 de euro, eu pe ea. Cum o sunt și Samsar, băi, știți, da? Deci fratele tău rezolvă, dacă nu. Hai să văd Felicite. Mersi. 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 Succes. Vă mulțumesc din suflet. Mulțumesc. Și, domnule, 2006, 2012. De atunci o ai? De atunci o am. Ca idee nici nu mai știu. Sincer, sunt destul de emoționat încât sunt anumite detalii pe care le pierd. Am luat-o de undeva din Pitești. Am ales între două identice. Și sincer, eram fan de când eram mic. Tata a avut un Vectra. Nu cred asta. Poluare fonică. Așa, zi repede. Nu se întorci. Și mi-a plăcut dintotdeauna. Într-adevăr, este un Opel, dar este mașina mea de suflet, ca să zic așa. A fost cel mai mare șoc pe care l-am avut vreodată. Nu. Inițial am fost fără cuvinte. În momentul în care am intrat în service și am văzut-o, ideea e că știam că va trebui să o văd. Dar niciodată nu mi-am imaginat că se va întâmpla asta. Adică știam. Și inițial când am văzut-o, am crezut că este gen o glumă cu o mașină asemănătoare, dar nu pe ce. Și după aia, uitându-mă așa un pic la ea, mi-am dat seama că e a mea, din anumite mici detalii. Sincer, fără nicio exagerare, e proiectul în care cred că s-a pus
cel mai mult suflet din toate mașinile care s-au făcut până acum. Mai ales că a fost o chestie de amploare mare, adică nu e ca și cum faci o mică revizie, nu lucrezi ca lumea, știi? Dar când știi că omul nu știe, când știi că omul nu știe, adică devine altă chestie, devine efectiv ceva mai special și habar n-am, era o chestie la care ne-am gândit de mult, doar că n-a fost. Ăsta a fost momentul ideal, că știam că aveai multe de făcut la mașină. Dacă ți-a plăcut genul ăsta de clip, chiar vrem toate reacțiile voastre jos în comentarii. Și am plănuit o chestie. Ăsta e primul dintr-o serie mai specială. Dacă o să ajungă acest clip la peste 20.000 de like-uri, promitem că o să facem și partea a doua, alt proiect, altă mașină, nu știm cu cine, dar știm sigur că o să apară. Și cam Tudore, dacă n-ai grijă de această mașină, îți rup urechile.